Cristi LSP. 7 dimineața, când mă scol, mă trezesc la mine în dormitor. Nu mai visez, nu mai e frumos. Astăzi trebuie să merg la job. 7 dimineața, când mă scol, mă trezesc la mine în dormitor. Nu mai visez, nu mai e frumos. Astăzi trebuie să merg la job. Trebuie din nou să merg la job. Zici că e un script sau un cod? Știam că istoria se repetă, dar a devenit mult prea dementă. Nu mai vreau deloc să merg la job. Mă disper în fiecare zi din nou. Nu știu ce să zic. Nu mai simt nimic. 7 dimineața, când mă scol, mă trezesc la mine în dormitor. Nu mai visez, nu mai e frumos. Astăzi trebuie să merg la job. 7 dimineața, când mă scol, mă trezesc la mine în dormitor. Nu mai visez, nu mai e frumos. Astăzi trebuie să merg la job.